Iosif Pazuric. Să poftească! Domnul Iosif Pazuric e om de afaceri. Așa că și-a făcut o crescătorie de porci lângă oraș. Ceea ce e bine, pentru ăștia care își cresc prin fața blocului și pe balcon, e ok. La câte porcării se petrec aici, cea a domnului Pazuric ar fi trebuit să treacă neobservată. Din păcate, pentru el, slujbașii de la Garda de Mediu și de la Agenția de Protecție a Mediului s-au încăpățânat să susțină că lor nu le pute nimic. Singura soluție de a scăpa de aceste mirosuri stânjenitoare este să mutăm orașul la o depărtare de 30 de kilometri de crescătorie sau Agenția de Protecție a Mediului la Cluj. Premiul. Orașul îl iei la pas numai de ai vată în nas. Asta este o prostie că am făcut o porcărie. Porcărie de dorești, poți să o vezi la București. Orădeni, sunteți salvați. Nu o să aveți refugiați. Aport de o mirosi sirieni în orveni. Este trusa de plimbare a fiecărui orădean, cleme de rufe pentru nări. Încă o dată, mulțumim Iorenului și de partea noastră. Într-adevăr, critica este justificată, dar să știți că nu e obiectul nostru principal de activitate de a genera mirosuri. Sunt sporadice. Dar este deja obiectul de activitate de a-i ține pe refugiați departe, este de deja, putem să-l însușim. E trecut în codul caie. Da. Așa. Sunt sporadice și sunt un efect a producție industriale zootehnice. Să știți că produce milioane de kilograme de carne, firma Nutrientul, mai precis 15 milioane de carne de porc și în jur de 16 milioane de kilograme carne de pasăre. Să fie mai mulți porci decât oameni în România. Da? Sau deja sunt. Sunt. Este o activitate comună, necesară și uneori cu generatoare de disconfort. Ferma în care este în apropierea orașului, am moștenit-o de la vechea comenduire, noi am modernizat-o și ne prestăm activitatea în ea. Vă mulțumim că ați venit!